Catisma a 15-a. Lăudați pe Domnul că este bun, că în viac este mila Lui. Cine va răi puterile Domnului? Cine va face auzite toate laudele Lui? Fericiți cei ce păzesc judecata și fac dreptate în toată vremea. Aduce aminte de noi, Doamne, într-o bunăvoința Ta față de poporul Tău. Cercetează-ne pe noi cu mântuirea Ta, ca să vedem într-o bunătăți pe aleșii Tăi. Să ne bucurăm de veselia poporului Tău și să ne lăudăm cu moștenirea Ta. Păcătuit am cu părinții noștri, nelegiuit am, făcut am strâmbătate. Părinții noștri în Egipt n-au înțeles minunile Tale. Nu și-au adus aminte de mulțimea milei Tale și Te-au amărât când s-au suit la Marea Roșie, dar I-a mântuit pe ei pentru numele Său, ca să facă cunoscută puterea Lui. Și a certat Marea Roșie și a secat-o și a condus pe ei prin adâncul mării ca prin pustie. Și I-a mântuit pe ei din mâna celor ce-i urau și I-a izbăvit pe ei din mâna vrășmașului. Și I-a acoperit apa pe cei ce I-a supreau pe ei, niciunul din ei n-a rămas. Și au crezut în cuvintele Lui și au cântat laudă Lui. Dar de grab au uitat lucrurile Lui și n-au suferit sfatul Lui. Și au fost cuprinși de mare poftă în pustie și au ispitit pe Dumnezeu în loc fără de apă. Și le-a împlinit cererea lor și a săturat sufletele lor. Și au mâniat pe Moise în tabără și pe Aron, Sfântul Domnului. S-a deschis pământul și a înghițit pe Datan și a acoperit adunarea lui Abiron. Și s-a aprins foc în adunarea lor, văpaie a ars pe păcătoși. Și au făcut vițel în Horeb și s-au închinat idolului. Și au schimbat slava lui într-o asemănare de vițel care mănâncă iarbă. Au uitat pe Dumnezeu, care i-a izbăvit pe ei, care a făcut lucruri mari în Egipt. Lucruri minunate în pământul Ham și înfricoșătoare în Marea Roșie. Și a zis să-i piardă pe dânsii și i-ar fi pierdut dacă Moise, alesul lui, n-ar fi stat înaintea feței lui ca să întoarcă mânia lui și să nu-i piardă. Și au disprețuit pământul cel dorit și n-au crezut în cuvântul lui. Și au cârtit în corturile lor, n-au ascultat glasul Domnului. Și a ridicat mâna sa asupra lor ca să-i doboare pe ei în pustie. Și să doboare sămânța lor într-un neamuri și să-i risipească pe ei în toate părțile. Și au jertfit lui Baal pe or și au mâncat jertfele morților. Și l-au întărâtat pe el cu faptele lor și au murit mulți dintre ei. Și a stat Finez și l-a îmblânzit și a încetat bătaia. Și i s-a socotit lui într-o dreptate din neam în neam până în viac. Și l-au mâniat pe el la apa certării și Moise a suferit pentru ei. Că au amărât Duhul lui și a grăit nesocotit cu buzele lui. N-au nimicit neamurile de care le-a pomenit Domnul, ci s-au amestecat cu neamurile și au deprins lucrurile lor, și au slujit idolilor lor și s-au smintit, și au jertfit pe fiilor și pe fetele lor idolilor. Și au vărsat sânge nevinovat, sângele fiilor lor și al fetelor lor, pe care i-au jertfit idolilor din Canaan și s-a spurcat pământul de sânge. Și s-au pângărit de lucrurile lor și s-au desfrânat cu faptele lor. Și s-a aprins de mânie Domnul împotriva poporului Său și a urât moștenirea Sa. Și i-a dat pe ei în mâinile neamurilor și i-au stăpânit pe ei cei ce-i urau pe ei.
și i-au asuprit pe ei vrăjmașilor și au fost nefericiți sub mâinile lor. De multe ori Domnul i-a izbăvit pe ei, dar ei l-au amărât pe el cu sfatul lor și i-au umilit pentru fără de legile lor. Dar Domnul i-a văzut când se necăjeau ei, a auzit rugăciunea lor și și-a adus aminte de legământul lui și s-a căit după mulțimea milei sale și le-a dat să găsească milă înaintea celor ce i-au robit pe ei. Izbăvește-ne, Doamne, Dumnezeul nostru, și ne adună din neamuri ca să lăudăm numele cel sfânt al Tău și să ne fălim cu lauda Ta. Binecuvântat este Domnul Dumnezeului Israel din viac și până în viac, tot poporul să zică amin, amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeule. Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeule. Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeul nostru. Slavă ție. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin! Lăudați pe Domnul că este bun, că în viac este mila Lui. Să spună cei izbăviți de Domnul și scăpați din mâna vrășmașului. Din țări i-a adunat pe ei de la răsărit și de la apus, de la miază noapte și de la miază zi. Rătăcit au în pustie, în pământ fără de apă și cale spre cetatea de locuit n-au găsit. Erau flămânzi și însetați, sufletul lor întrân și se sfârșea, dar au strigat către Domnul în necazurile lor și din nevoile lor i-a izbăvit pe ei și i-a povățuit pe cale dreaptă ca să meargă spre cetatea de locuit. Lăudat să fie Domnul pentru milele lui pe care le-a făcut fiilor oamenilor. Că a săturat suflet însetat și suflet flămând a umplut de bunătăți. Ședeau în întuneric și în umbra morții, ferecați de sărăcie și de fier, pentru că au amărât cuvintele Domnului și sfatul celui prea înalt au întărâtat. El a umilit într-o ostenel inima lor, slăbit-au și nu era cine să le ajute. Dar au strigat către Domnul în necazurile lor și din nevoile lor i-a mântuit pe ei. Și i-a scos pe ei din întuneric și din umbra morții și legăturile lor le-a rupt. Lăudat să fie Domnul pentru milele lui, pentru minunile lui pe care le-a făcut fiilor oamenilor. Că a sfârmat porți de aramă și zăvare de fier afrânt. Și i-a ajutat să iasă din calea fără de legii lor, căci pentru fără de legile lor au fost umiliți. Urâta sufletul lor orice mâncare și s-au apropiat de porțile morții, dar au strigat către Domnul în necazurile lor și din nevoile lor i-a izbăvit. Trimis-a cuvântul său și i-a vindecat pe ei. Și i-a izbăvit pe ei din stricăciunile lor. Lăudat să fie Domnul pentru milele lui, pentru minunile lui pe care le-a făcut fiilor oamenilor. Și să-i jertfească lui jertfă de laudă și să vestească lucrurile lui în bucurie. Cei ce se pogoară la mare în corăbii, cei ce-și fac lucrarea lor în ape multe. Aceia au văzut lucrurile Domnului și minunile Lui într-o adânc. El a zis și s-a pornit vânt furtunos și s-au înălțat valurile mării.
se urcau până la ceruri și se pogorau până în adâncuri, iar sufletul lor într-o primejdie încremenea. Se tulburau și se clătinau ca un om biat și toată priceperea lor a pierit. Dar au strigat către Domnul în necazurile lor și din nevoile lor i-a izbăvit. Și i-a poruncit furtunii și s-a liniștit și au tăcut valurile mării. Și s-au veselit ei că s-au liniștit valurile și Domnul i-a povățuit pe ei la limanul dorit de ei. Lăudat să fie Domnul pentru milele Lui, pentru minunile Lui pe care le-a făcut fiilor oamenilor. Înălțați-L pe El în adunarea poporului și în scaunul bătrânilor, lăudați-L pe El. Prefăcut a râurile în pământ pustiu, izvoarele de apă în pământ însetat și pământul cel roditor în pământ sărat, din pricina celor ce locuiesc pe El. Prefăcut a pustiul în iezer de ape, iar pământul cel fără de apă în izvoare de ape. Și a așezat acolo pe cei flămânzi și au zidit cetate de locuit. Și au semănat țarine și au sădit vii și au strâns belșug de roade. Și i-a binecuvântat pe ei și s-au înmulțit foarte și vitele lor nu le-a împuținat. Și iarăși au fost împuținați și chinuiți de apăsarea necazurilor și a durerii. Aruncata dispreț asupra căpetenilor lor și i-a rătăcit pe ei în loc neumblat și fără de cale. Dar pe sărac l-a izbăvit de sărăcie și i-a pus pe ei ca pe niște oi de moștenire. Vedea vor dreptii și se vor veseli și toată fără de legea își va stupa gura ei. Cine este înțelept va păzi acestea și va pricepe mirele Domnului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, aliluia, aliluia! Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia! Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia! Slavă ție, Dumnezeul nostru! Slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Gata este inima mea, Dumnezeule, gata este inima mea. Cânta voi și voi lăuda întru inima mea. Deșteaptă-te, slava mea, deșteaptă-te, psaltire și alăută. Deșteptă-mă voi dimineața, lăudate voi între popoare, Doamne, cânta voi ție între neamuri. Că mai mare decât cerurile este mila ta și până la nori adevărul tău. Înalță-te peste ceruri, Dumnezeule, și peste tot pământul slava ta, ca să se izbăvească cei plăcuți ai tăi. Mântuiește-mă cu dreapta ta și mă auzi. Dumnezeu a grăit în locul cel sfânt al Lui. Înălța-mă voi și voi împărți Sichemul și Valea Sucot o voi măsura. Al meu este Galad și al meu este Manase și Efraim sprijinul capului meu, Iuda legiuitorul meu, Moab, vas al spălării mele, spre Idumeia voi arunca încălțămintea mea, mie cei de alt neam mi s-au supus. Cine mă va duce la cetatea întărită? Cine mă va povățui până în Idumeia? Oare nu Tu, Dumnezeule, Cel ce ne-ai lepădat pe noi, oare nu vei ieși, Dumnezeule, cu oștirile noastre? Dă-ne nouă ajutor ca să ieșim din necaz.
că deșartă este izbăvirea cea de la oameni. Cu Dumnezeu vom birui și El va nimici pe vrăjmașii noștri. Dumnezeule, lauda mea n-o ține sub tăcere, că gura păcătosului și gura vicleanului asupra mea s-au deschis. Grăitau împotriva mea cu limbă vicleană și cu cuvinte de ură m-au înconjurat și s-au luptat cu mine în zadar. În loc să mă iubească, mă cleveteau, iar eu mă rugam. Pusau împotriva mea rele în loc de bune și ură în locul iubirii mele. Pune peste dânsul pe cel păcătos și diavolul să stea de dreapta lui. Când se va judeca să iasă osândit, iar rugăciunea lui să se prefacă în păcat. Să fie zilele lui puține și dregătoria lui să o ia altul. Să ajungă copiii lui orfan și femeia lui văduvă. Să fie strămutați copiii lui și să cerșească, să fie scoși din curțile caselor lor. Să smulgă cămătarul toată averea lui, să răpească străinii ostenelile lui. Să nu aibă sprijinitor și nici orfanii lui miluitor. Să piară copiii lui și într-un neam să se stingă numele lui. Să se pomenească fără de legea părinților lui înaintea Domnului și păcatul maicii lui să nu se șteargă. Să fie înaintea Domnului pururea și să piară de pe pământ pomenirea lui, pentru că nu și-a adus aminte să facă milă. Și a prigonit pe cel sărman, pe cel sărac și pe cel smerit cu inima, ca să-l omoare. Și a iubit blestemul și va veni asupra lui. Și n-a voit binecuvântarea și se va îndepărta de la el. Și s-a îmbrăcat cu blestemul ca și cu o haină și a intrat ca apa înăuntru lui și ca undelemnul în oasele lui. Să-i fie lui ca o haină cu care se îmbracă și ca un breu cu care pururea se încinge. Aceasta să fie răsplata celor ce mă clevetesc pe mine înaintea Domnului și grăiesc rele împotriva sufletului meu. Dar Tu, Doamne, fă cu mine milă pentru numele Tău, că bună este mila Ta. Izbăvește-mă, că sărac și sărman sunt eu și inima mea s-a tulburat înăuntrul meu. Ca umbra ce se înclină m-am trecut, ca bătaia de aripi a lăcustelor tremur. Genunchii mei au slăbit de post și trupul meu s-a istovit de lipsa unt de lemnului. Și eu am ajuns lor o cară, m-au văzut și au clătinat cu capetele lor. Ajută-mă, Doamne Dumnezeul meu, mântuiește-mă, după mila Ta. Și să cunoască ei că mâna Ta este aceasta și Tu, Doamne, ai făcut-o pe ea. Ei vor blestema și Tu vei binecuvânta. Cei ce se scoală împotriva mea să se rușineze, iar robul Tău să se veselească. Să se îmbrace cei ce mă clevetesc pe mine cu ocară și cu rușinea lor ca și cu un veșmânt să se învelească. Lăuda voi pe Domnul foarte, cu gura mea și în mijlocul multora îl voi preamări pe el, ca stat de-a dreapta săracului, ca să izbăvească sufletul lui de cei ce-l prigonesc. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh.
și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cât de mare e noianul greșalelor mele, Mântuitorule, și mă afund cumplit în păcatele mele, dă-mi mâna, ca lui Petru, Doamne, și mă mântuiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pentru gânduri și fapte rele am fost osândit. Mântuitorule, dăruiește-mi gând de pocăință, Dumnezeule, ca să strig, miluiește-mă, bunule și făcătorule de bine, și mă mântuiește. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fecioară de Dumnezeu fericită și cu totul nevinovată, curățește-mă pe mine, ticălosul, care sunt întinat și pângărit de faptele mele cele rele și de gândurile spurcate, Maică prea curată, prea cinstită și cu totul sfântă și pururea fecioară. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Stăpâne, Doamne, Iisuse Hristoase, Tu ești ajutorul meu și în mâinile Tale sunt. Ajută-mi și nu mă lăsa să-ți greșesc, că sunt rătăcit. Nu mă lăsa să umblu după voia trupului meu și nu mă trece cu vederea, că sunt bolnav. Doamne, Tu cunoști ce-mi este de folos. Nu mă lăsa să pierd pentru păcatele mele. Nu mă părăsi, Doamne, nici nu te depărta de la mine, că spre Tine am nădăjduit. Învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Vindecă-mi sufletul, că am greșit Ție. Mântuiește-mă pentru mila Ta,
că înaintea ta sunt toți cei ce au necaz pe mine. Altă scăpare n-am, Doamne, fără numai pe tine. Să se rușineze, dar, toți cei ce se scoală asupra mea și cei ce caută sufletul meu, ca să-l piardă. Că numai Tu singur ești puternic, Doamne, întru toate, și a Ta este slava în vecii vecilor. Amin.